Salutare lume! În acest videoclip am să vă prezint acest amplificator. Prima dată am să vă arăt testul de sunet și pe urmă am să vă plictisesc și cu reparația lui. Posterul ăsta l-am pus ca să nu se mai vadă borțile astea de aici din masă. Astea sunt borțile rămase din urma reparațiilor, din cauza că am mai încercat și alți tranzistori și tranzistorii au pognit. Prima dată am să-l pun pe o melodie, pe urmă am să vă arăt testul pe osciloscop și pe rezistență, așa ca să vedeți ce putere are și pe urmă am să vă arăt ce am reparat eu la el. Oricum nici eu nu știu ce am reparat la el. Modulul ăsta e posibil să explodeze în orice moment, așa că oricum nu sigur de ceea ce am făcut aici pe modulul ăsta. Uitați, am să-l bag în priză, da, ștecherul aici, așa, am să-l bag în priză. Deci se pare că a pornit. Modulul ăsta l-am conectat pe boxa asta. Vedeți și voi de ce este un subwoofer. Acum am spun melodia. Asta e melodia pe care am să o pun. Acum am să-i dau play. Am dat volumul la maxim pe calculator. Deci cam asta este testul de sunet. Acum am să-l pun pe osciloscop ca să vă arăt puterea reală a acestui amplificator. Acum am conectat modulul la osciloscop. Uitați generatorul de semnale acolo. Așa. Acum cu multimetru am să măsor tensiunea offset pe aceste două canale. Uitați, tensiunea offset 13 mV cu rezistența conectată. Înainte o avut 50 de mV, dar problema am găsit-o până la urmă, deci problema este de la operaționalul ăla de acolo, ăla mic, deci eu am înlocuit operaționalul NE 5532 cu un TL082. Se poate vedea, uitați acolo. Operaționalul ăsta nu este nou, deci nu am avut operaționalele pe stoc din noi, deci nu m-a recuperat și toate versiunile recuperate pe care le-am încercat au probleme de offset. Deci, na, oricum, pe ambele canale are 13 mV. Chestia e că nu se mai încălzește așa de tare cum se încălzea înainte, deci dacă ar fi să cumpăr acele operaționale și le-aș pune din nou și aș reduce offset-ul undeva la 0, atunci amplificatorul ăsta nu ar mai trebui să încălzească decât la capacitate maximă. Uitați cum arată zgomotul. Deci acum nu am semnal pe intrare, cam așa arată zgomotul. Acum am să dau drumul la semnal, 400 de mV. Da, și voi cum arată zgomotul. Deci toată chestia asta e din cauza acelor operaționale care au offset pe ieșire, ca să spun așa. Uitați consumul lui în gol, adică cât consumă el fără intrare.
Așa. Acum am să dau drumul la semnal și am să merg cu semnalul până la maxim. Sper să ajung, că rezistența e de 200 de W. Se pare că sursa intră în protecție. Deci sursa nu vrea să funcționeze pe chestia asta. Deci am observat de ce mi s-a oprit testul. Deci am fost nevoit să adaug condensatorul ăsta de 10 micro pe 50 de volți aici în paralel pe circuitul de alimentare a acestui generator de semnal. Condensatorul de pe acest generator de semnal este de 100 de nanofarads. Așa, deci acum nu o să mai oprească. Așa, deci acum am să merg la capacitatea maximă. Am să dau eu mai așa. Se pare că nu vrea să ridice mai mult de atâta. Păcate, rezistența asta nu mai are 4 ohmi, acum are 2,4 ohmi. Am să dau drumul la test înapoi și am să ridic mai mult, uitați, deci acum am să dau la capacitate maximă cât poate el. Deci uitați cât ajunge. Deci atâta poate el să ducă la 2,4 ohmi, cât are rezistența acum. O să trebuiască puțin curățat, chiar am să dau pedurile astea jos de aici, să văd care e treaba. Eu înainte l-am suflat cu aer. Deci până la urmă am pus siguranța asta înapoi, ați văzut și voi că era o bucată de sârmă. Ca să știți, alimentarea se face pe portul ăsta de aici, am căutat pe internet. Deci portul ăsta de aici, oricum eu n-am nicio treabă cu portul ăsta, pentru că ăsta e făcut pentru rețeaua de 120 de volți. Așa, asta e portul de diagnoză pe care l-am pus eu acum, deci are două firi minus și 1 plus. Acest port se alimentează cu 18 volți. Uitați MOSFET-ii, aceștia au mai fost odată înlocuiți de altcineva. Așa. Uitați ce au pus, 50N60A. Totodată persoana a înlocuit și controllerul, numai că am mai refăcut eu puțin lipiturile pentru că era lipitul alea cam strâmb. Deci am măsurat pe ieșire cu funcția buzzer pe multimetru și acești condensatori se încarcă. Deci scurt circuit nu are chiar deloc. Aici etajul final, uitați și voi ce este un RF, poate stabilizează așa 264, deci amândoi, cum ar veni 2 pe canal. Placa de control am dat-o deoparte pentru că pentru testul ăsta, oricum testele astea se fac cu plăcile astea scoase. Așa, firele astea care vedeți că sunt lipite aici cu silicon. Aici firele astea subțiri care le-au lipit sunt intrările, firul negru este masa și astea alte două sunt tensiunile plus și minus 12 volți. Are și parte de stabilizare. Așa, aici jumperele astea sunt gândite ca să-l poți folosi în modul
normal cum e acesta, adică cu firele astea pe ieșirii. Ieșirile pe boxe sunt astea de pe margine, vedeți aici are un adaptor din ăsta care intră înăuntru, uitați și voi, cam așa arată, dar numai unul am, atâta, deci el are canal stânga, canal dreapta. Am pus aici un condensator, vedeți și voi că a avut condensatorul lipsă, numai că condensatorul ăsta este de capacitate mai mică, undeva la 200 de microfarads. Așa, ăștia la alți originali sunt pe 330 de micro, i-am verificat condensatorii și aceștia sunt buni. Așa, aici se vede că s-o mai umbla la lipituri, uitați la driver. La MOSFET ăștia înlocuiți, în schimb la final nu s-a umblat niciodată, așa se vede pe cablaj, nici ăștia la alți care sunt pe ieșire aici prin spate. Văd aici acum are ceva lipitură de fluider, dar nu știu pentru ce s-a făcut lipitura aia acolo. Aici uitați și voi ce are pe partea asta. Presupun că ar trebui să fie diodele. Am măsurat și diodele și oricum sunt bune. Am măsurat diodele astea de aici și la fel sunt bune, la fel și rezistențele de 15 ohmi. Am observat, deci după ce am pus condensatorul ăsta aici și am pus și siguranța asta, l-am alimentat la 220 și în momentul când îl alimentez se aude așa un coil whine din sursă, un fel de sunet din ăla ciudat și nu pornește deloc. Am măsurat alimentarea pe intrarea asta de aici, deci practic alimentarea asta este conectată direct la integratul de control. Așa, deci un fel de remote, ca să spun așa. Aici am undeva la 9 V, ceea ce este prea puțin. Ar trebui să am măcar 15 V pe el. La urmă am reparat și sursa de alimentare. Deci după cum se poate vedea am montat tranzistorii ăștia. Uitați, cam așa arată. Tranzistorii sunt ăștia de aici. Uitați seria. Deci este un IGBT cu 2 tranzistori bipolari cu colectorul unit. Deci sunt 2 tranzistori pereche. Aici arată frecvența de lucru. Uitați și pe osciloscop cum arată unda. Uitați și frecvența de lucru. Deci tranzistorii originali erau normal varianta cu 16 amperi, dar eu am pus varianta asta cu 20 de amperi, pentru că ăștia îi aveam pe stoc. Așa, deci alimentarea integratului este undeva la 12,5 V. Condensatorul de filtraj este de 100 de nanofarads. Dacă ridic condensatorul de filtraj, atunci crește și tensiunea. Rezistența asta am pus-o pe optocuplor dintr-un motiv anume, dar n-am să mai spun de ce. Acolo aia este o diodă Zener pe care am pus-o în locul unei diode normale, din cauza că dioda asta de Zener limitează curentul la 18 V. Deci e pusă ca măsură de siguranță. Deci ei așa în funcționare nu se încălzesc deloc. Transformatorul chiar deloc. Uitați și condensatorii ăștia de filtraj i-am pus aici deoarece nu am alți doi la fel ca ăștia. Ăștia am cumpărat noi și nu i-am găsit în capsula asta originală, deci am luat așa cum am găsit. Am mai cumpărat și tranzistorul ăla BD237, deoarece eu l-am fost găsit întrerupt. Tranzistorul ăsta e făcut să stabilizeze curentul pe acest integrat. Integratul ăsta este un IR2156. Este un generator de semnal.
Semnalul lui este setat cu condensatorul Miller, care este undeva pe aici pe lângă punte. Aici are un optocuplor care este făcut să anuleze semnalul, deci practic când optocuplorul primește semnal, acesta oprește tensiunea de alimentare pe acest IC. Problema pe care am mai observat-o este că pe ieșire am offset, pe un canal am aproape 50 de mV și pe celălalt am 17 mV. Aici am scos vectorul afară, așa, deci este un fel de optocuplor, doar că în loc de tranzistor are rezistență. Eu aici am pus o rezistență din asta normală, dar se pare că nu se modifică cu absolut nimic. Uite, cam așa arată. Temperatura de lucru în gol, se pare că tranzistorii ăștia se încălzesc așa mai puțin. Bobinele se încălzesc și ele, dar tot puțin. Așa, deci nu se încălzesc mult, deci deja are 10 minute de când e băgat în priză. Condensatorii ăștia am înlocuit deoarece condensatorii ăia vechi dinainte aveau un SR mai mare de 0,3. Ăștia care i-am pus acum au SR-ul de 0. Aici am montat un socket din cauza că am vrut să măsor frecvența trimisă de placa de control și am vrut să fac măsura cu și fără acest integrat. Și cam asta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip destul de curând.